Salut! Eu sunt... Hai că eu sunt Patrick, dacă... Bine, spatele, nu. Am început prost, lasă. Vreau să spun că în episoadele mele de acum îmi voi folosi vocea mai mult. Vreau să uitați de absolut toate episoadele în care nu mi-am folosit vocea, fiindcă m-am gândit că poate dacă îmi folosesc vocea voi fi mai amuzant, că mă enervez sau chestii de genul, fiindcă nu știu. Și chiar vreau să mai vorbesc și eu în episoade, să nu stau mut acolo pe degeaba și să nu editez atâta, să postez mai multe episoade și să nu mai editez atâta, să vorbesc că nu știu ce, ăla m-a omorât, să scriu acolo și chestii. Știu că nu știu cum să zic. Voi poate să mă faceți leneș, fiindcă nu o să mai editez așa de multe episoadele, dar stați liniștiți, tot o să le editez. Să nu credeți că nu o să le mai editez, că nu o să mă mai ocup de ele, fiindcă o să mă mai ocup de ele chiar mult. Și gândiți-vă că când editezi trebuie să te uiți de la tot episodul de la început, să vezi greșeala pe care ai făcut-o și trebuie să o rezolvi. Și da, m-am gândit că dacă vorbesc nu voi mai vedea chiar atâtea greșeli la episodul meu și va fi cât mai ok pentru absolut toată lumea. Vreau doar să spun chestia asta. Mulțumesc celor care au vizionat acest videoclip. Eu v-am lăsat. Pa!